Babilonul cel mare, mama desfrânatelor. Ce știm despre Babilon? Cine a auzit ce, cum și unde? Ce știți despre Babilon? Păi, în primul rând să desemnăm ce înseamnă Babilon. Așa, o să fie în studiu. Dar din prima, când auzim cuvântul Babilon, tu la ce te gândești? Ce ne gândim când auzim Babilon? Prima dată. Capitalul unui fost imperiu. Capitalul unui fost imperiu, altceva. Amestecătură. Amestecătură. Sau la Babel. Babel, ne gândim la Babel, altceva. Și uitați aici, Babilonul cel mare, mama desfrânatelor. Poți să-l faci puțin mai mare? Așa, se vede din spate. Cuvântul lui Dumnezeu vorbește lucruri șocante despre Babilon. A fost capitala unui imperiu. Capitalul unui imperiu a fost... Și acolo în Babilon a fost una dintre cele 7 minuni. Da, da, da. Cum? Aia, grădinile Semiramide. Grădinile Semiramide. Când ne gândim la cuvântul desfrânată, ce ne vine în minte? Babilonul, mama desfrânatelor. Femeie. La o femeie, aș vrea să vă întreb un lucru. Există vreodată o desfrânată care a vrut să fie de când a fost ea desfrânată? Sau a ajuns să fie desfrânată? A ajuns să fie desfrânată, pentru că la început se și înțelege. Într-o femeie curată a devenit desfrânată. Nu putea să fie de la început desfrânată și apoi... Apocalipsa vorbește despre mireasa lui Dumnezeu. Unde vorbește Apocalipsa despre mireasa lui Dumnezeu? Care capitol vorbește despre mireasa lui Dumnezeu? Capitolul 12. Capitolul 12, versetul 1 la 6. Și care capitol vorbește despre Babilonul desfrânata? 18. Și 18. Și 18, 14. 14, 17, 17 în mod deosebit. Uitați, prima întrebare, pentru că le-am pus sub formă de întrebări. Cum simbolizează Domnul Iisus Babilonul în cartea Apocalipsei? Apocalips 17, 1 la 6. Dacă găsește cineva, direct din cele 6 versete. Cum este simbolizat Babilonul în Apocalips? Ca fiind ce? Cine găsește primul, citește. De la 1 la? De la 1 la 6, dar trebuie să găsim exact. 7. Poftim? Versetul toat, la 1 la 6. Poftim, hai. Apoi unul din cele 7 îngeri care ținea cele 7 potire a venit de a vorbi cu mine și mi-a zis: vino să-ți arăt judecata curvei cele mari care șadă pe ape mari. Cu ea a curvit împărații pământului și locuitorii pământului s-au îmbătat de vinul curviei ei. Și m-am dus în Duhul, în pustie, și am văzut o femeie șezând pe o fiară de culoare stocajie, plină cu nume de ulă, și avea 7 capete și 10 coarne. Femeia aceasta era îmbrăcată cu purpură și stocajiu. Era împodobită cu aur, cu pietre scumpe și cu mărgăritare. Ținea în mână un potir de aur plin de scurtăciunea și de necurăția copiii ei. Pe frunte purta scris un nume, o taină: Babilonul cel mare, mama curvelor și a scurtăciunilor pământului. Și am văzut pe femeia aceasta împătată de sângele sfinților și de sângele mucericilor lui Iisus. Când am văzut-o, m-am mirat, minune mare. Minune mare. Deci cum este simbolizată Babilonul în cartea Apocalipsei, cetatea Babilon? 1. Ca pe o prostituată. Mama. Așa? Mama lor, nu mama. Așa. Pe ce stătea prostituată? Pe? Nu, nu. Ea, pe ape. Pe ape. Pe ape mari, nu?
Stătea pe ape mari? Ce mai era? Era îmbrăcat în roșu. Era îmbrăcat în roșu, stătea pe o fiară. Și avea în mână o cupă care avea în ea vin. Vin. Fiara cum era? 7 capete 10 coarne. și 10 coarne. Deci, în Apocalips 17 cu 1 la 6, Babilonul este prostituata, îmbrăcată în roșu, așezată pe o fiară mare, care are 7 capete și 10 coarne. Și stă pe ape mari. Stă pe ape mari. Ce reprezintă apele? Popoare înrogate neamuri. A doua întrebare. Femeia curată, prin opoziție. Deci, prostituata stă pe o fiară, femeia curată, Apocalips capitolul 12, 1 la 6, ne vorbește despre femeia curată care e într-un alt mod descrisă. 1. Învăluită în soare, Luna la picioare. cu luna sub picioare Soare. și Cununa de 12 stele pe cap. avea o cunună de 12 stele pe cap. Care e diferența dintre cele două femei? Femeia curată era credincioasă cui și femeia prostituată cui? Cui este credincioasă femeia curată? Dumnezeu. Domnul Iisus, femeia prostituată, nu interesează, s-a prostituat cu toți cumpărații pământului. Și este diferență, felul cum este îmbrăcată și una și alta. Așa, cum e îmbrăcată femeia curată? Păi femeia curată e îmbrăcată cu soarele, care cred eu că reprezintă cuvântul lui Dumnezeu. Așa. Și cealaltă cu stacojiu, dar nu știu ce reprezintă. Stacojiu plină de nume ale Culoarea blasfemiei. purpurei. Culoarea Nume de- purpurei, culoarea sângelui, pentru că știm că femeia aceasta a făcut un lucru rău. Întrebarea 3. Ca prima biserică a cui este? Poftim? Întrebarea. A cui este? Cui servește la fiara? Că și ea slujește prima. Curva. Păi spune că, uite, este așezată pe o fiară de culoare roșu aprins. Cui ei îi slujește, ca fiara asta. Nu are cum să-i slujească ei. Și totuși unei puteri. Păi fiara aceea este satana. Cum și femeia curată slujește unei puteri. Da, ținând cont că este, noi suntem implicați într-un război, Da. război să află între Dumnezeu și satana, automat, prostituata slujește, prostituata credincioasă cu satana și biserica curată și femeia curată credincioasă cu Dumnezeu. Apocalips 17 cu 1 la 6 spune clar. Apocalips 12 cu 1 la 6 ne spune femeia curată este credincioasă lui Iisus, nu? Iar femeia prostituată spune că s-a prostituat, n-a mai fost credincioasă soțului ei, s-a prostituat cu împărații pământului. Deci asta spune Biblia. Eu nu pot să spun cui e credincioasă, cum nu e credincioasă. Biblia ta spune că n-a mai fost curată și din cauza că n-a mai fost curată s-a prostituat cu împărații pământului. Aici vrea să spună uniunea dintre biserică și stat. Așa. Ce reprezintă o prostituată în profeția Bibliei? Ni se arată la Ezechiel 16 cu 2 și 15. Spune clar, căci este. Cine a găsit? Ai găsit tu? Jos. Ezechiel 16, 2 și 15. Stai că el era în maghiară, bine? Ios, ai găsit? Da. Zi. Fiul omului arată Ierusalimului urăciunile lui. Și capitolul și versetul 15. Dar te-ai încrezut în frumusețea ta și ai vorbit la adăpostul numelui tău celui mare. Ți-ai revărsat curbile înaintea tuturor trecătorilor și te-ai dat lor. Ce
ce reprezintă o prostituată în Biblie, în profeția Bibliei. Ierusalimul este arătat cum? Ca fiind ce? Te-ai încrezut în frumusețea ta și ai desfrânat la adăpostul numelui tău. Deci, desfrânata în profeție ce reprezintă? Academia este credincioasă lui Iisus. Poftim? Academia este credincioasă lui Iisus. Deci, biserica de căzut, Academia Moral. este credincioasă. Deci, o biserică, un popor decăzut. Ierusalimul ajunsese decăzut și Domnul îi spune Ierusalimul ce îi spune? Ai desfrânat, nu mai ești. Te-ai încrezut în frumusețea ta, nu mai ești tu cel care erai odată. Deci un popor reprezintă mulțime, o desfrânată reprezintă în Biblie, sau o femeie în Biblie reprezintă ce? Popor. O mulțime care urmează pe miel sau care urmează pe împărații pământului sau în spatele lor pe diavol. Întrebarea 4 este o întrebare puțin mai lungă. Putem să identificăm biserica care este numită Babilonul cel Mare, mama desfrânată, mama curvelor din Apocalips 17. Sunt câteva puncte. Dacă poți să dai... Aici este mintea plină de înțelepciune, în versetul 9. Da? Cele 7 capete sunt cei 7 munți pe care șade femeia. Așa, tu în versetul 9, 17 da? cu versetul Hai să 9. vedem. 17 cu versetul 6. Și am văzut pe femeia aceasta îmbătată de sângele sfinților și de sângele mucenicilor lui Iisus. Când am văzut-o, m-a mirat minune mare. Deci, prima dată, ce face această biserică decăzută? Da, în versetul 5 spune, pe fruntea ei scria numele. Taina Babilonului cel numit, mama curvelor și a scurtăciunilor pământului. Deci, taină Babilon. Și acum, cum o identificăm? Versetul 6. Păi care biserica a persecutat pe Sfinții Celui Preaînalt în istorie? Uitându-ne în urmă. Care biserică? Care? Papalitatea. Papalitate. Mai departe. Era îmbrăcată, după versetul 4, îmbrăcată în Socajiu, sacojiu și împodobită cu aur, pe scumpe, cu mărgăritare, și ținea în mână un potit de aur. așa. Cine este îmbrăcat în general când oficiază în roșu, în stacojiu, în mov? Cam cine? Papalitatea, cardinalii, preoții sunt îmbrăcați, cu cât se ridică în punctele mai mare, cu atât culorile lor sunt mai strălucitoare. Versetul 9. Acum, spune tu. Da, aici este mintea plină de înțelepciune. În cei 7 capete sunt 7 munți pe care șade femeie. Cele 7 capete sunt 7 munți pe care șade femeia. Cum este numită Roma? Orașul celor 7 colini. Orașul celor 7 coline. Deci, Biblia este foarte clară. Este pe cele 7 coline. Versetul 3 ne spune ceva. Fiara este versetul 3. Dacă vezi, citești tu. Îmi scapă numele valid. 17 cu 3. 17 cu 3. Și m-am dus în Duhul într-o pustie și am văzut o femeie șezând pe o fiară de culoare stacojie, plină de nume de hulă și avea 7 capete și 10 coate. Deci, cuvinte plină de Hulă. hulă. E spune, ea a domnit Este legii pământului. peste regii pământului. Știm cu toții că papa era cel care dădea jos sau ridica un împărat. Henric al IV-lea știm că a stat. Până la urmă s-a dus și s-a dus la papă și a stat 3 zile ca să primească și era iarnă fric Așa. Și era rege. și era rege. Și a stat desculț în față până când papa i s-a făcut milă de el. Uitați, acolo vorbește foarte frumos Alexander Frick. Spune că în secolul al XIII-lea a fost stăpânitorul lumii. Dacă papa dădea o anatemă asupra unui oraș sau unei cetăți, era blestemată și oamenii de acolo nu mai aveau niciun drept, nici măcar să trăiască. Babilon. Care este semnificația cuvântului? Amestecătură
Încurcătură. Care era caracteristica? Care a fost caracteristica Babilonului? Cătură, confuzie, Sfidarea lui Dumnezeu. Deci când vorbim de Babilon, vorbim cel care se împotrivește poporului lui Dumnezeu. Cel care face război împotriva Sfinților. Deci am văzut că prostituata, Marea Desfrânată, este Biserica Papalității din toate lucrurile acestea. Dar acum o întrebare. Cine sunt fiicele prostituate ale mamei Babilon? Cele care sunt descrise în Apocalips 17 cu versetul 3. Cine sunt? patru biserici care sunt împreună cu ea, care spune cu mama, toate bisericile care au derivate, care nu au adevărul. Ar putea fi care nu păzesc poruncile lui Dumnezeu și nu au mărturia lui Iisus, altă verset. Uitați ce este aici. Nici o femeie nu se naște prostituată. Nici fiicele bisericile protestantismului simbolic nu s-au născut decăzute. Unde, cum au decăzut bisericile protestante? Cum au ajuns să devină fiicele Babilonului? Este vorba de istorie, dar este vorba și de zilele noastre. Așa, poate ați văzut acum 2 săptămâni. Tare, Vasilică, să audă și cei din spate. Poate acum 2 săptămâni, probabil ați văzut ce era. Era biserici protestante, un reprezentant care, efectiv... Era un congres al tuturor protestanților carismatici. Carismatici, care, efectiv, au trimis un mesaj papei, papele a trimis și el mesaj ca pentru unire. Deci, ar trebui să mergem acolo de unde am plecat, să ne întoarcem înapoi în biserica mamă. Să ne întoarcem la mama acasă, nu? La mama acasă, cam așa. Când a început protestantismul, care a fost cuvântul de ordine a protestanților, a lui Luther, a lui Calvin, a lui Wycliffe? Care? Sola Scriptura. Știți că Luther, când a fost pus în marea confruntare între doctorul, teologul catolic, Eck și Luther, în toate Luther l-a bătut, adică în toate Luther l-a învins cu Biblia. Unde a fost superior doctorul acesta față de Luther? A avut un punct în care l-a bătut pe Luther. Ziua de odihnă. Mai spune o dată. Ziua de odihnă, dacă am inventat-o noi, care este a noastră, noi am ales. Deci acesta i-a spus lui Luther: voi spuneți că vă țineți după Scriptură și dacă ar trebui să vă țineți după Scriptură, ar trebui să țineți sâmbăta. Atât i-a spus. Dar voi vă supuneți bisericii noastre pentru că noi am schimbat autoritatea Bibliei. Iată o biserică, Biserica Luterană, care a pornit un foc, a zis noi vrem doar Biblia și după puțin timp a dat înapoi. Acum câțiva ani, în 1999, au semnat pactul cu Roma și ei se consideră luteran doar pe hârtie. Pentru că îi spun protestantism nu mai există, protestul nu mai există. Biserica ne-a recunoscut, noi recunoaștem biserica. Mergem la un pas mai departe. De ce mama Babilon este descrisă ca și călărind pe o fiară? Ce reprezintă fiara? 1. De ce e călare pe fiară? Hai să vedem. Deci prostituata reprezintă ce anume? Papalitatea. Prostituata este călare pe ce? Pe stat. Pe o fiară. Fiara reprezintă statul. Vrei să spui ceva? Deci sistemul religios se bazează pe... Păi nu s-a amintit mai înainte că ce făcea papa, ce ordine de la regi nu erau supuși, asta înseamnă călare. Deci statul, regele reprezenta statul, nu? Exact. Regele reprezenta statul, era logic.
ce spunea el, regii trebuiau să facă. Stăpânește puterea statului. Deci stăpânea puterea statului. Și totuși sunt două lucruri, două entități separate. Biserică separat, stat separat, dar în același timp sunt inseparabile. Vine vremea sfârșitului, trăim în timpul sfârșitului și în timpul sfârșitului sunt câteva puteri care se vor uni cu această femeie. Care sunt puterile care se unesc cu papalitatea pentru a duce la bun sfârșit evenimentele din timpul sfârșitului? 16 cu 13 și 14, Apocalipsa. Spune. Un triumvirat, așa, o unitate de trei, și anume, apoi am văzut ieșind din gura balaurului și din gura fiarei și din gura prorocului mincinos 3 duhuri necurate care seamănă cu niște broaște. Și la 14 spune, acestea sunt duhuri de draci care se fac semne nemaipomenite și care se duc la împărații pământului întreg ca să strângă pentru războiul zilei celui mari a Dumnezeului celui puternic. deci care sunt cele trei puteri care se unesc pentru ziua finală? 1. Balaurul, 2. Fiara și 3. Hai să vedem care e fiecare. Balaurul, cine este? Satana. Acum vă întreb. Satana nu-l vedem. El lucrează prin cineva. Prin cine a lucrat în vechime? Prin Babilon, dar în timpul când apostolul are viziunea. Cine s-a împotrivit bisericii? Roma păgână. Care erau caracteristicile Romei păgâne? Iar născut îngrozitoare, desnădăjduirea, călca, distrugea. Așa. Care era sistemul care se baza? Era un sistemul Babilonului sau sistemul Romei păgâne. Era un sistem bazat pe ce? Pe forță și cine era în spatele forței? Însuși? Satana. Însuși Satana. În zilele noastre, ce reprezintă Balaul? Pentru că Satana lucrează prin cineva. Este același care a fost înainte, tot Satana. Când se spune, băi, s-a dus să-l caute pe ăla rău. Cine? Unde se duce? Spiritismul. Spiritismul. Deci Balaurul, uitați, ai dat puțin? Da, Balaurul A. La Apocalipsa 12 reprezintă pe Satana lucrând pe Roma păgână sau în zilele noastre reprezintă pe cine? Și religiile creștine, spiritismul, religiile creștine sunt budismul și turismul și deci atât cei care se declară pe față că ei îl slujesc pe Satana, cum este spiritismul, hinduismul, New Age, care se declară pe față, dar în același Carismatici. în același timp, numai puțin, în același timp, cei care au fost atei, ei nu cred în Dumnezeu, dar sunt în slujba celui rău. Da, nu poți să fii, într-un război nu poți să fii Ori de partea ori de alta. Deci Balaul reprezintă pe diavolul și religiile păgâne, care, unul din duhurile acelea necurate. Acum fiara, cine este? Fiara. Noi o Papalitatea și prorocul mincinos cine este? Protestantismul apostaziat. Protestantismul apostaziat. De ce se spune prorocul mincinos? Întoarcerea lor, probabil, la biserica. Întoarce din nou la întuneric? Spune, frate? Pentru că ei consideră că slujesc pe Dumnezeu, ca și prorocii din vechime, ei lucrea numele lui Dumnezeu, dar de fapt făcea lucrarea celui rău. Știți care care este și pentru noi. Poftim? Și noi,
Oricine se poate pune în această postură. Știți care va fi catalizatorul care va face unirea între protestantismul de căzut și papalitate? Protestanții sunt protestanți. Papalitatea este o religie, biserici, domnuri, catedrale. Cine va cataliza cele două puteri să se unească? Și în același timp și religiile păgâne. Spiritismul. Spiritismul. Cum acționează spiritismul în Biserica Catolică, cum acționează spiritismul în bisericile protestante? Prin minuni. Mai spune o dată, frate. Minuni. Prin minuni. Oamenilor le place întotdeauna le-a plăcut minuni. Când vede o minune, omul, vai, și toată lumea zărută aleargă după noutăți. Biserica Catolică, Mario, cum se spune, Sfânta Maria, Mariologia sau... Da. Mariologia. Mariologia. Catalizatorul care va face să se unească cele trei puteri, hinduismul, păgânismul, să zicem, nu hinduismul, păgânismul, catolicismul și protestantismul, sunt carismatici. Este lucrarea aceea de carismatică, înnoirea carismatică. Oricum și criza pe care Dumnezeu o îngăduie. Criza va face doar ca să agraveze lucrurile. Aș vrea să vă spun din ceea ce am observat de când sunt aici în Belgia în ultimii 12 ani. Când eram în România, de multe ori am mers la baptiști, am mers de multe ori la creștini după Evanghelie, am mers la Pentecostal, să văd, deci în vizită, duminicile cum erau, cum nu aveam ce face, de multe ori mă duceam în vizite la ei. Am ajuns să cunosc bine pe creștini după Evanghelie, pe baptiști, pe Pentecostali. În România astea erau cele trei mari religii protestante. Când un creștin după Evanghelie sau un baptist vorbea de Pentecostal, știți cum vorbeau? Înainte. De multe ori auzea excitația cu duhurile. Ăia cu duhurile. După 90 s-a produs ceva. Alianța Evanghelică. Ați auzit de Alianța Evanghelică? Au scos Biblii împreună, au început să facă lucrare împreună. Mai de mult, în 1800... În România. Eu vorbesc în România. Deci eu în România îi cunoșteam pentru că a fost comunismul care a ținut strânși. Erau creștini după Evanghelie, baptiști și pentecostal. Când un baptist sau un creștin după Evanghelie vorbea de un pentecostal, îți puteau aia cu duhurile, aia cu vorbirea în limbi, aia care așa. Am ajuns aici în Belgia, duminica, când nu aveam ce face, mă mai duceam pentru o biserică protestantă, una sau alta. Ce am rămas șocat este că, uitați, în biserica asta în care suntem noi aici, la un moment dat, în timp ce oamenii se rugau, și aici ei sunt foarte stricți, se roagă unul, altul, ca la noi, ce am rămas uimit, am văzut pe colo unul, în timp ce ei se rugau liniștiți, unul după altul, ăia bolboroseau. Alina lucrează la o biserică protestantă ca sacristină, lucrează angajat acolo. Ceea ce m-a uimit la Rue du Moniteur este că este o biserică foarte conservatoare, dar ce m-a uimit este că am văzut acolo oameni care bolbolosesc în timp ce ei se roagă. Probabil că erau pentecostali în biserică. Nu pentecostali în biserică, pentecostali care au intrat în bisericile acelea, iar aici în biserica aceasta a ajuns să fie șef la ei, unul dintre prezbiteri, un pentecostal din acesta. Încet s-au băgat în toate bisericile, celelalte biserici protestante, iar acum ceilalți protestanți spun, suntem toți în același duh și dacă Dumnezeu ne primește... Nu spus că ți-au văzut. De exemplu, la Box. Întâlnesc pentecostali, evangheliști și baptiști. Și când se roagă, deci toți stau... Babilon. Da. Babilon. Nu nicio problemă. Babilonie. Dragii mei, catalizatorul între catolici, protestanți și păgâni este mișcarea aceasta harismatică, a Harului, a Duhului Sfânt, cum îi zic ei între ghilimele, nefiind totuși lucrarea Duhului Sfânt. Și ei spun că e lucrarea Duhului Sfânt. Acum o întrebare. Întrebarea nouă, cum vor putea organizații cu un trecut atât de diferit
să se unească într-un mod real. Cum poate catolicul care a persecutat pe protestanți, hai, să zicem, până la urmă sunt creștini și treacă meargă. Dar cum pot budiștii, șintoiștii să se unească, musulmanii, să se unească cu catolici și cu protestanți? Cum este posibil una ca asta? Toți au același gând și dau fiare puterea și stăpânirea. Cum se poate? Diavolul inspiră să aibă același gând. Pentru că toți sunt apostaziați. Și în momentul când eu sunt apostaziat, țin ca să mențin că eu îl slujesc pe Dumnezeu și tu ești cel apostaziat. Că nu-ți dai seama. Cum spuneam, nu-ți dai seama că ești nenorocit, ticălos și ori. Așa nici ei nu. Sunt două situații. Una e când ești apostaziat și ești neconștient de cuvântul Lui Dumnezeu, și alta e când toată ziua ești cu Biblia în mână și ești apostaziat și automat, că dacă Dumnezeu nu este, cineva de scris. Cine poate să fie Satan? Deci golul nu poate fi lăsat liber. Deci, Golul nu de ori Dumnezeu, ori Satana. Și vine și Biblia, că spune Domnul Hristos că toți vor fi una. Și versetul acesta este catalizatorul care îi vor uni în apostazie, bineînțeles. Dar totuși, ca ei să fie una în gând, într-o simțire, trebuie să fie ceva care să-i unească. Spiritismul. Da. Asta îi unește pe toți. Da. Și aici este o chestie care mi-a dușat acolo, care e destul de interesantă. Te rog să spui. Eu am un grup de pentecostal și chestia asta cu morții, Dumnezeu s-a dus și o prăvăduit Evanghelia la cei morți în cele 3 zile. Da. Că este un loc al lor. Chiar ce este afișat aici, ei susțin acum. Și lucrurile astea îi fac să își piardă legătura. Și spiritismul care, dacă a fost un concert vreo 4-5 ani în urmă, Eurovision, da? Și au apărut niște satanii din ăștia. Știți? Da. Toată lumea i-a votat. Și a ieșit numărul 1. Am rămas, eu n-am uitat, dar am auzit a doua zi. Și uite-vă, Satanul a ieșit primul. Și au ieșit primii și toată lumea. Și toată lumea, ceilalți îmi erau, cine a votat? Deci ceilalți toți se întrebau, dar cine a putut să voteze așa ceva? Dar cine? Și au ieșit primii. Și așa se întâmplă și aici. Ăștia mici nu știu prea multe, dar cei mari de acolo care trag sforile, s-a apucat de tuburi și ei... Da. Deci spiritismul va uni toate cele 3 religii. 1. Catolicii cred că Sfinții trăiesc și mijlocesc. Protestanții cred că în momentul când ai murit, unde te-ai dus? La Domnul sau n-a crezut în Domnul, s-a dus în iad. Păcatele de care Dumnezeu acuză Babilonul. Apocalipsa 18:2, primul păcat. Apoi am văzut un alt înger. Nu, 18:2. 18:2. El a strigat cu glas tare și a zis, a căzut Babilonul cel mare, a ajuns un locaș al dracilor, o închisoare a oricărui trup necurat, o închisoare a oricărei păsări necurate și urâte. Deci primul păcat de care este acuzat Babilonul, care este? Căderea. A căzut de la credință. S-a întors de la Biblie. 2. 23. A făcut ceva cu națiunile. Și versetul 2 și versetul 23. A ajuns un locaș al cui? Deci ei se consultă efectiv, după ce cazi de la adevărul Bibliei, ce se întâmplă cu tine? Sau când s-a dat la o parte și l-a lăsat pe Dumnezeu deoparte. Intră imediat, diavolul vine și te ia în stăpânire. Aș vrea să spun ceva. Spune? Deci nu este nevoie să cazi de la prea mult. Dacă cazi numai de la un singur lucru care Dumnezeu ți-e spune, gata, înseamnă că și tu nu ești cu Dumnezeu, pentru că Dumnezeu cere în totalitate, 100% inima. Și așa am putea, ca și noi să ne înșelăm, să zicem că
să arătăm numai cu degetul la alții și, de fapt, noi să nu fim înșelați și noi. Foarte bine ai punctat lucrul acesta. Pentru că Babilonul să nu fie și noi. Trebuie să ne golim de noi și ceea ce numai Duhul lui Dumnezeu poate să facă, ca El să vină să locuiască. Din toate veacurile, asta a fost scopul lui Dumnezeu, ca El să locuiască în om. Pentru asta a și fost creat omul. Deci înțeleg cum spui tu că dacă Dumnezeu îmi face o descoperire, voi să-mi spuneți dacă e adevărat ce spun. Dumnezeu îmi face o descoperire, îmi descoperă adevărul, eu ajung și văd negru pe alb, îl accept, pentru că de multe ori pot să văd adevărul, dar să nu-l accept pentru că nu sunt încă pregătit, îl accept și după aia spun, băi, stai, știi ceva? O fi, nu fi, las. În momentul acela Pot să fiu și eu Babilon. am ajuns să intru în rândul populației Babilonului. Deși poate că mă numesc adventist de ziua 7. Dar înaintea lui Dumnezeu, El nu se lasă batjocărit. Așa este. Spune, Iosif. Este adevărat și un păcat te poate duce la cădere dacă îl practici și te împotrivești cu Dumnezeu, dar să ținem cu biserica sau biserica apostaziată sau biserica primară, cum a fost, după de la Constantin a făcut multe compromisuri, de fapt a adoptat multe tradiții și obiceiuri păgânești care le-au introdus în biserică. Care au făcut? Care, până la urmă, a degenerat. Dintr-o femeie curată, dintr-o biserică curată, într-o biserică necurată. Aș vrea doar ca cu titlul de anecdotă să vă povestesc o întâmplare. Aici în Belgia ne-am împrietenit cu o femeie, cu o soră, care e de curând botezată la Biserica Francofonă, s-a lipit de noi. Și am început să facem împreună ore de rugăciune. Și la un moment dat, femeia se uită la mine și spune, dar auzi, Alina, dar voi de ce nu purtați bijuterii? De ce nu ai cercei? Femeia purta niște cercei din aia așa mari, frumoși. Dar voi de ce nu purtați cercei? Și Alina, pentru mine vă spun sincer, personal, nu mă deranjează dacă cineva poartă sau nu poartă bijuterii. Deci nu mă deranjează. Este problema lui cu Dumnezeu. Nu este problema mea cu Dumnezeu. Este problema lui cu Dumnezeu. Dar femeia venind și întrebându-ne, împreună cu Alina am deschis cuvântul Domnului și am început să explicăm. Uite, vezi, așa se îmbrăcau Sfintele Femei odinioare, simplitatea creștină, omul din lăuntru, nu omul din afară. Și femeia zice, da, eu când m-am întors la Dumnezeu, când m-am botezat, mie nu mi-a spus nimeni. De ce nu mi-au spus? Deci femeia nu știa. Și neștiind femeia lucrul acesta, s-a comportat ca și înainte. Și o văd sâmbătă următoare, fără cercei, fără... Că avea și niște lanțuri din astea așa la gât, din astea așa. Și ne-am bucurat în inima noastră. Pentru că femeia era în căutare, în cercetări, căuta pe Dumnezeu. Era botezată de curând, n-avea un an. 2 sabate mai târziu, sau 3, o vedem pe sora noastră mai înzorzonată. 2-3 sabate, deci nu a durat mult. Și când ne vedem, deci noi nici măcar n-am băgat de seamă, nici măcar n-am lăsat să înțeleagă ceva. Noi ne-am așezat acolo, vine supărat la noi. Voi sunteți din Europa de Est, voi sunteți așa și așa, niște înguști. Că mie soția pastorului mi-a spus, soția pastorului francofon, soția pastorului mi-a spus că nu mai îmi stă bine, că îmi stă rău și voi sunteți niște fanatici religioși și voi la... Sfătuitori. Bun. Și voi și... Noi nu știam, zic, dar Marian, dar noi nu ți-am spus nimic. Tu ne-ai întrebat, noi ți-am răspuns. Tu ne-ai întrebat, noi ți-am arătat cuvântul Bibliei. Ce cuvântul Bibliei? Că mie așa mi-a spus. Am mai venit un timp la adunare
nu mai știm nimic de ea. Femeia cât n-a știut, deci cât nu a știut, Dumnezeu a lucrat în viața ei. A fost pusă, deci nu noi am spus, tu nu trebuie să faci așa, e un păcat să iei pe cineva să spui, băi, dă jos barba. I-am dat lui Vlad, nu știu când se supără pe mine. Nu barba este cea care... nu suntem noi să zicem, frate, la adunare nu vii cu cravată, că e păcat să poți cravată. Sunt unii care cred lucrurile astea. Noi nu suntem chemați să facem ordine cât de lung să-ți fie părul, cât de scurtă să-ți fie barba. Nu. Dumnezeu este Cel care lucrează. Noi trebuie să predicăm Evanghelia și Evanghelia schimbă omul. Dar să nu uităm un lucru. În momentul când ajungem și cunoaștem adevărul și dăm înapoi, în momentul acela, poftim? Devenim mai răi, la fel ca devenim de 7 ori mai răi. Duhul Domnului nu găsește plăcere în timpul pe care dă înapoi. Sufletul meu, dar dacă dă înapoi, sufletul meu nu găsește plăcere în el. Încă un lucru de care este vinovat Babilonul. Punctul C. Mai departe, Apocalipsa 17:2. Au făcut ceva locuitorii pământului. S-au îmbătat cu vinul și cu spurcăciunile și necurețiile din vinul acela al Babilonului. Doctrine false. Doctrine false, minciuni, așa-i? Doctrine false, minciuni. Demonice. Și mai este un punct, puțin mai departe, Apocalipsa 18:3, spune că împărații pământului ce-au făcut? Au comis adulter, au desfrânat împreună cu ea. Ce înseamnă împărații pământului au desfrânat împreună cu Babilonul? Care iarăși este un păcat înaintea lui Dumnezeu. Deci, conducători de state care au făcut alianță, de fapt, biserica, sistemul religios. Când biserica se unește, spune. Statul. Când biserica se unește cu statul, este o relație ilicită, o desfrânare înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu nu vrea ca biserica să aibă de-a face cu statul. La un loc au fost interese și sunt interese politice, economice, financiare. Asta că ei nu se iubesc. Statul cu biserica nu se iubește, dar în schimb, interesele... Banul i-a ajuns să se iubească. Banul i-a ajuns să se iubească, spune fratele. Și pe noi, dacă ne face să cădem, tot interesele sunt de un fel sau de altă natură. Dar știți că orice președinte, orice lege, la ora actuală, știți care sunt sfătuitori, în ghilimele, știm de care? Care ori e New Age, ori eu știu, așa spune, consilieri. Afară de ce e? Astrologi. Da, Ronald Reagan a avut, care a dat lovitura, a avut numai astrologi. Și ultimul lucru pe care îl avem aici în studiu, ce face această desfrânată? Apocalipsa 18:13. Cine vrea să citească? Pentru că toate neamurile au murit din jurul ei pe scurul ei și împărații pământului au comis adulter cu ea și păstorii pământului s-au îmbogățit prin iubirea sărbătorii. Deci s-au îmbogățit pe seama Unii. te duci, ai plătit, Indulgențele. ai plătit și gata. Să nu uitați că se poate întâmpla și în rândul nostru să ne plătim păcatele. Povestea un frate că era un frate care avea o patimă, care a aflat mult mai târziu, fratele pastor, de patima acestui frate. Și cam plăcea așa. Și după ce făcea câte o băută din asta cumplită, a doua zi se ducea și dădea câte o masă la elevii de la seminar și toate bunătățile încerca să-și răscumpere păcatul. Și până la urmă s-a descoperit că omul încerca de fapt în neputința lui încerca să-și răscumpere greșelile pe care le făcea. Nu, asta niciodată nu poți să răscumpere un păcat cu o binefacere. Împărații pământului
Cătălin ar putea ca să rămână la putere dacă ei n-ar sluji acestei puteri. Pentru că, de fapt, papalitatea în spatele papalității este Satana. Și Satana conduce momentan lumea. Planeta Pământ este el, are tot. Chiar dacă are totul, Dumnezeu spune, ai văzut pe robul meu. Da, dar noi, momentan, majoritatea oamenilor îi slujim. Așa că oricât s-ar lăuda el că este stăpânul Universului, Dumnezeu ce ai văzut pe robul meu Iosif. Da, dar ai văzut pe robul meu... comparabil cu el spunea că stă pe ape mari, multe. Da. Când se pierd, câți oameni se pierd, aici nu îi trebuie să vedem. Haideți să vedem care sunt doctrinele, minciunile Babilonului. Sunt câteva pe care le putem, dacă poți să ridici până mai sus. Așa. Doctrinele Babilonului. A, B, C, D, E. Și fiți atenți. Imediat după întrebare spune că uluitor, ce spune acolo? Unele dintre cele mai importante doctrine ale protestantismului de astăzi nu se găsesc deloc în Biblie. Deci doctrinele protestantismului, cele mai importante doctrine, nu se găsesc în Biblie. Este... Dar e culmea ironică, e făcută în Scripturile. Ei spun sol la Scriptură și doctrinele lor nu se găsesc bazate pe Biblie. Hai să vedem. 1. A. Legea lui Dumnezeu a fost schimbată. Legea lui Dumnezeu schimbată. Toată lumea, când îi întrebe pe protestanți, băi, trebuie ținută legea? Da, trebuie ținută. Păi, dar de ce nu ții sabat? A, păi să vezi, începe crucificatul pe... Rar când spun că trebuie ținută legea. Poftim? Rar când spun... Unii spun că nu trebuie ținută deloc. După aia când îi întreb, mă, dar tu omori, mă, păi nu, că trebuie ținută. Și când îi... Deci, când nu-i vezi. Ori, deci cum vor ei? 2. Sufletul este nemuritor. 3. Sau ce? Păcătoși ar veșnic în iad, asta este. Cele mai multe predici pe care le-am auzit la protestanți este întoarce-te la Dumnezeu dacă nu vrei să arzi veșnic în iad. Cele mai multe predici pe care le auzi de la ei, focul veșnic, pocăiește că altfel arzi veșnic. De? Nu e necesar. Poți să-ți toarnești puțin apă pe... Te stropezi mai nou până se stropezi. Da. Sau mai nou doar arată apa. Și sabatul care a fost schimbat de către la notă spune ceva. Aceste învățături, cine vrea să citească? Aceste învățături parse, odată crezute, tind să aducă confuzie, ceea ce termenul Babilon înseamnă literalmente și fac înțelegerea Scripturii mult mai dificilă. Un gând. Asta voiam să spun. Aceste învățături false fac înțelegerea Scripturii mult mai dificilă. Oameni buni. Că o vor ei. Sunt oameni care înțeleg. Păi în momentul când tu crezi o minciună, minciuna trebuie să fie bazată pe altă minciună. Și o minciună aduce după sine altă minciună. Nu știu, fraților, când citiți Biblia, vi se pare clară sau vi se pare grea? Clară. Așa, când citiți Biblia. Dar dacă n-ai stăruit, să primești tu. Am fost îndoctrinați, dacă nu m-aș fi născut penticostal, cred că mai greu ar fi fost. Vedeți? Păi, când stai de vorbă cu un penticostal, dacă stai de vorbă cu doi penticostali, unul de la biserica de aici și unul de la biserica de acolo, doi penticostali. Da, nu spune același lucru? Nu spune același lucru, oameni. Stați de vorbă cu doi baptiști, unul de aici și unul. Spune. Paranteză, am vorbit cu argentiști din Buda Lume, din Paris și din Bruxelles, nu au spus același lucru. Deci nu știu dacă e vorba de pentecostali sau marte sau... Ca doctrină vorbesc. Ca doctrină. Nu cred. Dacă cineva a vorbit altceva, deci, înseamnă că s-a dat adventist, dar nu era adventist. Da, soția pastorului care... Deci, atenție, doctrină, nu păreri personale. Nu vorbim de alte idei. Nu, noi avem un statut, avem o doctrină.
doctrină. Deci, 27 de puncte. Acum, Dar nu cunoaște cineva doctrina sau... Dă-ne un exemplu, dă-ne un exemplu ce a spus cel de la Paris, ce a spus cel de la Bruxelles. un subiect. Deci pentru mine soția pastorului care a spus ce a spus, Aia nu nu este adventistă. Ea zice că e adventistă. din biserică? O fi, dar nu este adventistă. Păi înseamnă că e vorba de aceeași situație și persoana respectivă s-a dat adventist, era membru, mergea acolo. Păi dă un subiect, dă un subiect. Dă-mi un subiect anume. Vorbeam de salvare atunci, care, da, da, și de mântuire și de salvare, că este harul acela ieftin cu care cumpărăm prin fapte și prin acțiunile noastre și ceea ce nu este adevărat. Și la noi, în biserică, sunt persoane care pun accent pe reforma sanitară, sunt persoane care nu trebuie să... Și reforma sanitară este brațul drept al lor. Sunt la noi confuzii în biserică. Spune-ați. Vreau și eu să spun ceva. De exemplu, natura Domnului Hristos. În Bruxelles Centru, chiar între membrii care eu găsesc că este foarte important, natura Domnului Hristos, dacă a fost încă înainte de cădere sau după cădere, el cum a biruit. Asta e foarte important pentru noi ca să știm. Biblia e clară. Biblia e clară. Chiar și în Biserica Adventistă E o nu se știe confuzie bine mare. adevărul. Sunt oameni care nu cunosc Biblia. Două teorii sau două înțelegeri. Că a pătruns și alte opțiuni, asta e, dar Biserica Adventistă a avut o doctrină clară, privitoare la Scriptură, dar Presus împăreți. și învățături noi. Auzi, Iosif, mai repetă încă o dată, că e bine să repeti ceea ce ai spus. Biserica Adventistă spune. Și la început a avut o doctrină clară și bazată pe Scriptură. Și acum nu mai are o doctrină clară? Este, dar sunt și alte persoane care au avut alte învățături. Oameni buni, stați puțin. Păi n-am spus și de bisericile protestante, luterane n-au avut la început o doctrină curată. Păi da, nu au avut. Luterane? N-au avut o doctrină. Luterane n-au avut pentru timpul acela. Pentru lumina lor. Pentru lumina lor care au avut-o, da. Dumnezeu a acceptat. Dar în momentul în care ei s-au depărtat de la lumină, Dumnezeu trebuie să de ce este important să cunoaștem umanitatea Domnului Hristos, dacă a fost după sau... Pentru că astfel spiritismul poate să ne influențeze. Să știți, noi trebuie să cunoaștem acest adevăr pe care a spus-o la Simona. Vreau să vă spun ceva legat de asta. Căutam, după ce am fost marți seara la ora de rugăciune și vorbeam despre ca să caut mesajul lui Ted Wilson cu privire la deșteptare. Așa, și am căutat, am deschis calculatorul, dar de întâmplare mi-a atras atenția altceva. Și era întrebări despre doctrină. Ținea 3 ore și ceva, prezenta Douglas și... Doug Batchelor. Nu, altul. Dwayne Johnson? Nu. 3 ore și ceva era un om care a trăit în anii 1950. Și povestea cum treptat, prin scrieri, el lucrase, că apoi era pensionat la Revin and Herald. Și povestea cum oamenii infiltrați care nu au fost slujitori ai lui Dumnezeu a pătruns în biserică și a modificat în comentariile biblice a Zeșe și în întrebări despre doctrină, a modificat unele citate ale lui Ellen White încât să le denatureze. Și omul ăsta spunea adevărul în fața mii de oameni și era pe internet, iată ce am găsit eu. Plus că, chiar atunci când eu am citit așa ceva, mai aveam încă niște hârtii care erau, ziceai că erau vorbiți hârtiile alea cu ce am văzut pe internet. Și am rămas surprinsă. Zic, eu eu niciodată n-am citit cartea întrebări despre doctrină și comentarii biblice și aș vrea și eu să văd ce este. Da. Că apunta, zice, este despre natura Domnului Hristos, despre ce trebuie să știm noi, lucrarea Domnului Hristos în sanctuariu din cerul ca mijlocitor și mai era ura. Nu mai rețin. Este un subiect de discutat mai la final. Da. Acum, dacă intrăm în... Spune, Iosif. Ce cred că și pe internet ar trebui să avem grijă și să vedem sursa de unde vine. Nu negru și în biserică au pătruns idei noi referitor și la evoluționism, creaționism și referitor și la natura Domnului Iisus. Sunt mulți și în biserica noastră care nu cred că Domnul Iisus a venit în natura decăzută, după 4.000 de ani. Dar cred că la nivel de conferință generală, deci este un punct clar cu privire la aceasta. Deci se dă un ton în care spune
că Domnul Iisus a avut o natură umană ca a noastră, predispus la păcat. Dacă sunt și alte învățături, deci Satan își face și lucrarea. Dar nu ar trebui să... Deci, în privința doctrinei, Biserica Adventistă are 27 de puncte de doctrină, 28, pentru că al 28-lea este creșterea în Hristos. Deci, în privința asta, Biserica are 27 de puncte de doctrină bine stabilite, deci bine stabilite, care sunt verificate cu Cuvântul lui Dumnezeu, dar nu uitați că Ellen White vorbește foarte clar că în timpul din urmă se vor ivi între noi curente, mișcări, care vor încerca să distrugă Biserica. Astea sunt învățători ale Babilonului și din nefericire unii vor cădea, unii vor mușca această nadă așa plăcută la gust, pentru că e frumoasă când îți spune o teorie nouă, ceva nou. Și atenienii, ce mai e nou? Veneau și se pun piață toată ziua să afle ce mai e nou. Nu totdeauna ce mai e nou este și veritabil. Și cărările vechi, acelea sunt cele veritabile. Și totuși, sora mai spunea că Dumnezeu va mai trimite lumea biserica. Da, Dumnezeu a trimis suficient. Ca să nu primim, dar să nu ne, acum să nu ne împărcestrăm și să teamă să nu mai primim lumina. Lumina pe care, lumina pe care Dumnezeu o trimite bisericii este lumina care crește ca de la răsăritul soarelui la amiază. Toată lumina pe care Dumnezeu o dă bisericii este o lumină care se bazează pe adevărul vechi, care se dezvoltă, se măresc. Și nu sunt adevăruri care să arunce alte adevăruri. Anuleze. Biblia trebuie să... Deci adevărurile Scripturii vor fi și mai frumos desfășurate încât să le înțelegem mai clar. Nu un nou adevăr va diminua celălalt sau îl va da la o parte adevărul biblic dinainte. Nu. Dacă biserica aceasta mâine va spune ceea ce am crezut până acum nu este adevărat și trebuie să lăsăm la o parte, eu nu mai cred în autenticitate. Poftim? Ai să vezi exact asta se face acolo cu protestul la unire. Deci până acum au mers și după aia schimbă dintr-o dată. Încă 3 întrebări scurte. Cine se va afla de partea Domnului în bătălia Armagedon? Pentru că duhurile astea de dreapta, protestantismul de căzut, papalitatea și spiritismul se vor uni. Dumnezeu se unește cu cine? Poporul. Îngerii Domnului se unesc cu cei care păzesc poruncile. Cei care păzesc poruncile lui Dumnezeu. Atât au caracteristice. Dragostea lui Isus, dragostea pentru Isus, loialitate pentru El și supunerea față de cuvântul lui Dumnezeu. Care va fi strategia lui Satana în acest conflict? Ce va face Satana? În acest conflict, ca să-i poată înșela, ce va face? Va apare ca persoană. Va apare ca persoană. Slujitorii diavolului se vor da de ce? Un înger de lumină. El se va da înger de lumină. Slujitorii lui, slujitori ai cui? Ai neprihănirii, nu-i așa? Pot face popoare foc din cer, semne, minuni. Dar Dumnezeu la toată asta, poporul lui, care va fi? Cum va contracara aceste lovituri? Când ei vor veni? Minuni, reformă. Nu uitați. La lege și la mărturie. Deci ați văzut, sunt două, diavolul vine cu minuni, poporul lui Dumnezeu cu ce vine? Ce stă scris? Stă scris. Și nu numai atât, dar și roadele vorbesc. Roadele Duhului Sfânt. Dar și se bazează tot pe iubire. Papa spunea că prin iubire El dorește ca să se unească și să devină unul. Tot pe iubire se face. Înainte de a veni marea redeșteptare poporului Dumnezeu, ce se va întâmpla? Marea redeșteptare falsă. O mare redeșteptare falsă. Nu uitați că în zilele noastre, Bisericile populare. în bisericile protestante este o mare mișcare de redeșteptare. Nu știu dacă cu voi am discutat, am vorbit cu dumneavoastră. La Hollywood acum, care sunt filmele care se fabrică anul ăsta? Anii ăștia. Deci anii ăștia. Ce fel de filme? Creștine. Câți lideri, câte staruri s-au pocăit în ultimul an?
în ultimii ani. Și ultimul timp și lucea noi, chiar de acum. Oameni buni, diavolul își pregătește terenul, pregătește mare reformă în biserica lui. O reformă falsă, o redeșteptare falsă, care va preceda reforma care va fi în poporul lui Dumnezeu. Să știți că este foarte grav, nu mulți, Decretul dominical va nu mulți din cei care suntem aici, sau știe Domnul să nu fim niciunul găsiți afară, dar cumplit va fi că unii din cei care noi iubim și suntem împreună și cântăm împreună, mâine vom fi unii de o parte a baricadei și alții de cealaltă parte a baricadei. Stați mei, să știți că nu e de joacă. Nu e de glumă. E ușor acum. Acum e simplu. Venim toți la adunare, cântăm, ne rugăm, ne mai înțepăm unul pe altul, ne mai împungem cădere. Suntem creștini. Atunci ne vom dori. Atunci să știți că se va vinde frate pe frate. Cei care credeai că sunt împotriva ta vor fi poate cu tine și invers, cei care credeai că sunt cu tine vor fi împotriva ta. Eu cred că ar vine subiectul să mai discutăm într-un vis-a-vis de ultimele părți. Să mai fie într-o vineri seara. Păi eu asta am zis, poate că în fiecare vineri seara să avem un subiect în care să putem deja timpul. Da. Nu, timpul este deja foarte întârziat. De exemplu, asta trebuia în 2-3 rânduri. Bine, e bine. În 2-3 vineri seara. Vreau să vă explic un lucru. Ceea ce am făcut în seara aceasta a fost doar așa o deschidere. Ca un test, să vedem, suntem dispuși, ne place să studiem profeția biblică. Nu, ține pentru voi. Ne place să studiem profeția biblică sau o lăsăm baltă și numai. Deci dacă vreți să continuăm, continuăm. E necesară. Și am putea să luăm. Deci eu am luat subiectul acesta al Babilonului, pentru că mi s-a părut un subiect actual, un subiect în care papalitatea își vindecă și a vindecat rana de moarte, un subiect în care papalitatea, tot pământul se miră după fiară, și am zis, dacă vreți, am putea în fiecare vineri seara să avem un subiect concret, cu toate că știu că cât de simplu ar fi și cât de mic, până la urmă tot ne... Așa. Ultima întrebare, cum vor reacționa adevărații credincioși al lui Iisus care se află în Babilon? Dacă mi-aș voie. Spune-să! Mi-aduc aminte că Ellen White, în ilustrație divină, spunea că dacă noi, ca popor, am dorit să studiem cărțile Daniel și Apocalipsa la oaltă, se va produce o mare redeșteptare și vom înțelege profețiile. Amin, așa să fie. Adevărații credincioși, ce se va întâmpla cu ei? Vor ieși din Babilon. Și alții vor intra în Babilon. Mulți. Asta este cazul. Două mișcări mondiale. O mișcare spre Babilon și o mișcare spre rămășit. Fiecare cu drumul lui. Și mai era o mică... Așa, tu cum vei reacționa această mică întrebare? Care e reacția ta? Din ce mișcare faci parte? Din mișcarea care merge spre Babilon sau din mișcarea care merge spre rămășit? Fiecare cu drumul lui. Da, fiecare cu drumul lui, să știți. Numai că cei ce sunt chemați al lui Dumnezeu, care vor primi pe cei al lui Dumnezeu, nu se vor da în lături să meargă către cetatea cea sfântă. Domnul să ne ajute să facem parte.